poți să-mi spui. Vedeți ce-mi face? Știu, da. Nu le spune ce-o, ți-am spus. Te rog frumos, filmezi, da? El e Tudor Chirila și pleacă. Te știți pe astea lume să te scoți din șapte mume. Una să te facă în vatră, una în potop de piatră, una într-o zi de luni, una în casa de nebuni, una în mănăstirea Șchioapa, una printre porci într-oacă. Urlă șase ceare, fa, tu să fii al șaptelea. De ți-a țin dușmanii calea, ține-i dar numărătoarea. Unu, cap de sărbătoare. Unu încă la răcoare, unu tartor pe răscoale, unu datea dura în mare, unu miez de codrideș, unu pui de munte pleș. Unde cură faptărea, tu să fii al șaptelea. De te-i duce cu vreo fată, fie șapte s-o petreacă. Unu inima albastră, unu ca să se plătească, unu băzăind ca musca, unu care gardă fusta, unu care îi știe rostul, unu ce nu ține postul, ca la miere să se dea, tu să fii al șaptelea. Așează bruma peste vii. De ce nu-mi vii? De ce nu-mi vii? De ce nu-mi vii? O vino iar în al meu braț, să te privesc cu mulți năsați, să rază-mi dulce capul meu de sânul tău, de sânul tău, de sânul tău. Ți-aduce aminte cum pe atunci când ne plimblam pe văi și lungi, te ridicam de sub zeori, de atâtea ori, de atâtea ori, de atâtea ori. În lumea asta sunt femei cu ochi ce-i zvorăsc scântei, dar oricât ele sunt de sus, ca tine nu-s, ca tine nu-s. Căci tu înseninești mereu viața sufletului meu, mai mândră decât orice stea, iubita mea, iubita mea, iubita mea. Salut, sunt Zoltan Buduc și pe 8 iulie vă aștept cu ceea ce am numit pitroceli muzicale pe poemele altora și cu povestiri minerești de Ide Sârbu. Ide Sârbu din nou în televiziune după 32 de ani. În cadrul stagiunii teatru în TVR, vineri 8 iulie, de la 8:30 seara. Vă aștept!